pe de City Side, dar poate. Vreau să ai Misty, vreau și eu. Vreau să ai Misty. Hai să lămărâm. Trebuie să ne întâlnim cu echipa full de români, știi? Trebuia tu să pui astea. PSD-ul vieții. Ești gata, băi, să văd. What? Whip. Whip. Ce-ai murit? Nu știu de unde a tras. De ce e unul acolo sus? Că are cea mai mică căpătură ăla. E unul sus acolo. Bine că e acum în sus, e în spate și e peste tot. Deci s-a ținut și sunul de la noi. Adică! O să-mi dai report, nu-i așa? Trebuie la pierdă bomba. E sus. Știu! Bine că știi. Aole, aole. E... Help! E la B. Dă-i-o. Dă-i-o sneaky big like. Sau plantezi și tu. Adică... Ce faci cu viața mea? Vreau să mă duc B. Vreau să mă duc B. Să-l ajung și eu. Nice. Vreau să mă duc B. Mai multe. Mai multe. Bă, am făcut 2 kills pe DSB de unii. Pe DSB de unii sunt pe locul 1. What? Pe DSB de unii sunt pe locul 1. What? What? Vezi că de 2 dintre ei n-au niciun kill? Și de ce? Pe locul 1 la ei ăla care îl cheamă Shower Mail. Și eu de ce mi-am smoke-ul, că nici știu unde să-l dau. Ia stack, îl dai unde apuci. Stai, așa. Gata. Dar nu, dar că nu fața mea. Asta e singurul în care nu poți să-l dai. E unul acolo cu... Opul vieții! A, nu-i op. Vezi că e unul acolo. M-a omorât Mitzulică. Stai că văd. Dă el! Dă-mi Mitzulică! Nu știu unde să dau. Scoutul vieții! Aim! Uitați ce mi-am dat seama, pe curând, la ca ori de tras se duce headshot. Cum i-am dat un hit pe aia, nici game-ul nu știe. Să știi că e unul în spate, nu? Rashbi. Să știi că e unul acolo, nu? Și nu, deci nu folosește op. La ce se gândeau ăștia când au pus astea ca acolo? Nici ei nu știu. Bă, dar îi rupem. Stai. Deci e 1v1. A, nu, sunt 2. Am. Când am 1v1. Bă, cred că îi rupem. Sogmel. Asta se face, da. Nu, Dar știi că prin spatele lui, nu? Watch it. Kill him. Rip. Nu, planetei. N-are ce skill. N-are. Vine că n-are, știi? Care? Și n-auzi că tine nu prin spate, nu? Care da flash la inspirat? Alo! Bine că avem pat. Mă bine cum mă blochează unul. Ce cări pe aici. Bine că... Serios? M-am omorât pe Mitsulică. M-a omorât altul. Whip. Come back, Israel. Tu vezi că echipul se numește Shadow Dragons? De. De răsuși teroriști? RIP. Mi-a venit o idee de 2 lei. Stau în bază și campez. Dignitas. Și că pe unul și pe Casher când dai de o echipă foarte puternică, asta se face pe astea. Campezi mereu în bază, în continuu.
Ești după ușă. Ce facem? Că ai, e unul acolo. Știi că glonțul trece, nu? Vezi, mă, știam eu că e unul acolo. Glonțul trece prin aia, ca să știi. Glonțul trece prin lemn, nu bule. Ups! Mai dai mă de mine! Nu dau în tine, știi? Dau... Mă rog, la game. Da. Și ăla poate dă acum un header. Alo, mori! Mai până de kill-ul. Mai campezi tu mult acolo. De ce mai singur aici? Na. E la... I-am dat seama. Da, vă văd că te-ai dat seama. Ăla în spate. E... Serios? Meu! Am găsit un scout by favoritul meu. Am găsit unul, by five favoritul meu. Facem schimb, hai, facem schimb de opuri, hai, au. Ce opuri? Hai, îți dau ție opul. Vreau să caut un schimbul, nu-i... Ăla nu sunt eu, ca să ne la până acum. Dar nu vreau auto. Auto is life, auto is love. Cui nu-i place auto? Poate vă dați voi din potecă. Poate nu-mi dai head shot. E unul acolo, e stânga. Gata să vine. Și bine că nu mai ești cu albastru. E că nu fix pe pod. De ce mi-e bombă? What? Ce? Unul în spate. Lip. Slip. Nu știu cum... Banul mi-au. De ce? Am dat și o grană, nici nu știam că cineva acolo, știam că a murit, știi? Da bine! Știi că mă omoară ceaurmel în fața. Îi dai și tu rectul. De ce ai dat grană? De ce n-ai omorât pe... De ce era să-l omori pe Magnus sau cum nu mai chema pe ăla? Da, Magnus, de ce era să-l omori? Sărac. Ce ți-a făcut în viață? A, pe ăla nu-l vezi, pe ăla nu-l vezi. Are 8. Care să nu-l văd? Ăla. Păi îl văd, știu că e acolo, știu că e fericit. Ăsta nu știu că e acolo, nu? De ăsta nu știe nimic. Sărac. E... E mai ceva ca Fnetigace și DSM. Ăia de ce au împut? Yeah! Eep. A ieșit unul! Fericire maximă! Ce mai zis thanks? Zic eu, voi faceți comeback la care ăla, thanks! Eu mă mai ascund mult după ușă? Știu că îți place loc. Ce-ți place ție să tragi când chiar n-a ajuns nimeni acolo, știi? Dar știi că acolo e cineva, nu? Adică trece cloțul prin aia, am testat pe... Știi că-s doi tunnel, nu? Ești tu sigur că nu-i deja acolo? Știi că ați făcut toți, nu? Și eu știu unde e tunnel și e unul la ușă acolo. Aia opuri! Acolo! Dar bine! Mai scoferi. Îi se turezi nu pot cu ăștia. Bine. Iau mă un kill, e imposibil, a dat un kill asta cu locul fericit. A dat un kill pe DSD. Kill me. Vezi ce nume are la care cea de disconnect? Da, știu. Se vede că e român. La ceac. Ai și tu gazoane. De cine a luat asta? Că n-am logica ta. De cine a luat chestia? Rip. De ce trag ca disperatul? Rip. Adică n-ai mai mâncat 20 ceva de glanț. Asta de ce s-a ascunde aici? Hai, vreau și eu. Stai, Mă simt ca stai, tare. nu știu. Iau câte într-o parte. Câte pe partea aia. Rip. Stai, Tactics, my friend, tactics. Screenshot. Screenshot. Ăla ce face?
Da, dar cum pot să trag eu cu unul în fața mea, știi? Noi n-am trebuit să plantăm o bombă. Ce facem noi? Zic că vă... De ce să-mi faci în fața? Tactics. De asta schimb. De ce erai în fața mea? De ce am ușor? Ce era tu? De ce mă pe cap? Navi. Și organism. Hai de capul tău. De ce scoți cuțitul? Stai de mine. Trebuie să fac lași. Nu vede. Mai facem tactica aia odată. Am văzut cum merge. Și că făceam base, nu dacă l-am luat și pe ăla. Ei făceam. E soanului. Bă, dar era prea ușor, bă. Bă, deci, bă. Stai acolo, stai-mă acolo, eu ești pe aici. Păi, Stai acolo, eu stai aici. dar timul s-a dus grip. Uite-te la scări, eu mă uit acolo, eu mă uit acolo. La uși. Nu, eu nu jos deja că e chestii. Vin doi. E unul acolo. Și tu nu l-ai văzut, Dana. Unde e? Ai intrat în tunelul. Ah, Și vine tot timpul de acolo. Nu văd nimica de aia. Nici eu. Tu ești un kill, că n-a. Fac un kill, că Ăla n-am. nu, glocul fericit. Eu încă mai stau aici, mai stau încă 5 secunde. Adică 5 minute. Hai de cap. Tu știi că eu nu... Never mind. Mamă, bă, da și glaci era să fac, deci nu mai suport. Cu auto, știi? Cine e auto? Auto shotgun. Aha, făceam glaci 4 gol cu auto, știi? Cu auto shot. RIP! Nu te duce! Unde? La dors. Vezi că vine. Știu că vine. Hai, 2v3. Îmi faci și mie un pustaciu, poate. Poate e locul frumos. Deci noi bomba? Ce asta? Danger. Vai, ce frumos să un semn danger. E unul în dreapta care campează acolo, fericit. Se ne campează, nu ne rupe, nu-i așa? Stai. Serios? Report. RIP. Deci avem un boot. Cine e noobul care a ieșit? Ghidare pe profil. Privește partea bună, măcar unul dintre ea nu mai are op. Era sănătos la cap măcar. Cine? Ăla care a ieșit. No. E destul de easy. Era ultimul loc. Poate. Tată ăla! A mort putul. Unde sunt? Gata! Ce nu mă las? Unde? Jos, acolo, na, de ce să mă las el? Acui pe sub pod. Podul fericit, în stânga. O să vină pe la spate, pe la scările frumoase. De ce ai găsit glocul ăla? Ce faci? Ce faci? Ce faci cu viața mea? Îți dau kick. Bă, deci se blocase, deci mai serios, deci nu trăgea, serios. Se blocase glocul, bă, deci nu trăgea prostia de gloc. Nu glumesc, deci nu trăgea. Dacă nu le-ai cu schimb, poate chestii. Și tu e auto, că na. Auto. Deci trăgea glocul, bă. Uite unde stau eu. Deci am bomba. Ce-am bomba? Nici nu vreau să stau acolo. Hai să am bomba care vin. E m-a rugat să mă pot, că nu scap cu viață. Hai să ne ascundem aici. Dă-te mă, știu un loc bun.
Ah. Oh. Critic. De ce nu mai face loc? De ce bută venea la baza noastră? Ce avea butul? Un negev! Hai. Vezi că e negev acolo în fața ta. Dacă vrei. Da. Ce om. Au! Serios? Serios? Da, Gevac. Smoke de 2 bani. Ok, gol. Cum mi-ai sărit în cap? Ce? Ia-te-i pe ăștia. Cred că nu o pun pe YouTube. Bă, păzește și tu acolo, că eu mă uit dors. Păzește dreapta acolo. Stai la cutie acolo și campează, că eu păzesc dors. Nu-mi place cutia. Deja vine unul dors. A, se duce putul să ne salveze. Putul s-a mărât puțin între ei. S-am salvat. S-am salvat. Hai. Cum? Claci? Lași-ne bomba aia azi. Am pe... Stai. Eu mă sacrific. Du-te. Zi unde e. Nu știu unde e. Hai să fugim un pe repede. Te uiți și tu la ușă. M-am uitat. Tactic. Cine asta? Așa, Augment, hai de capul nostru, grip. Uite, eu s-a dus. Ei! Ușile fericite. Sorry guys, the generator kill. Block me. Da, mă, the generator kill, știi? Ăla în ce limbă scrie? Satane cambelor, lor tu. Ce limbă scrie ăla? Bă, eu m-am enervat. Și știi ce după când mă enervez, eu nu-i așa? Dau raș cu bizonul. Eu când mă enervez, dau raș cu bizonul, bă. Ăla mai face multă la hackbar cu cacao. Bă. Kill. Uite unde sunt eu. Vai, stai, văzut. Și m-am rupt. Bordura veselă. Hai să dăm raș. Easy Aztec. Aoleu. Botul fericit, e capul meu. Ăla nu-i butul. Vezi că mai e unul. Mai fă mă kill-urile, vezi că mai e unul, bă. Vezi să-ți fac pod. Alai. Hai de capul. Cum l-am omorât pe ăla? Cum l-am omorât? Dar bine că era unul pentru o oră și e la ușile astea. E la dosa. Eu ce-am zis? Trebuie să stau aici. Plantez, mama? Nu? Hai că vin pe la uși pe aici. Poate dai mie cover? Poate nu știu ce fac eu acum. Deci am în intro. Cred că ăla s-a dus la baza noastră. Dă-te mă de aici. E la uși. Vezi că vine, Am dat un flash de... Nu te du. Vine. Acum iese. Dai. Știi cât de mult putea să-mi ia ăla. Știu. De ce nu păsești în fața unui asu? Îmi place asta mai mult. Rip. Asta e viața mea. Come back Israel. De ce mergem toți pe acolo? De ce merg cu butul? Vai, dar butul o să de ce butul se duce acolo? Butul fericit. Butul maxim. Opul vieții!
Peste e unul pe sus. Mai e și unul, și un boost fericit acolo. Da, ai dat flash la mai rup. Da, că era la 2 centimetri. Și ăla e sus. Cu magus. Unde e? Poți să-l vezi. O să vină pe aici, nu-i așa? Da bine că e acolo! Vezi să coboare fix atunci. Și e n-abun al E era cumva ultima rundă? Mai una. Kill me. Kill me. E city sided? Da. Bă, e City. Dacă... Bă, gândește logic, asta Asta e de ce City. se uită la capul meu cu scout-ul? No shoot, please, I surrender. Rip. Bloc. Au, asta e cu care se blochează, lasă-mă în pace, nu vreau. Ce fac ăștia? Team-ul, chipul. Și butul s-a dus Iorlo, ia. Ce face și butul? Ăsta... Clip. What is love? Eu mă duc cu albastru, cu albastrelul fericit. Am omorât unul. Vine cu cuțitul pe mine! Cum e ca disperatul? Come on, help me! Bă, dacă facem 10-5, mapa fiind city-sided, avem șanse să câștigăm. Mapa e city-sided. Avem șanse. Dacă luăm runda asta, avem șanse. Bă, mă duc acolo, pe baza lor. Nu moriți, până zi, că este numai pe baza lor. Sunt toți la B, știi? Nu mai e. Vezi că vine unul. Vine unul, nu pleca. Vine defuse. Știi că trebuie să mai stau și... Știi că trebuie să stai 3 secunde, nu prima... Nice. Când... Vezi că mori.